Salutare băieți! Mamă, ce este stabilizat pe ăsta. Salut băieți și bine v-am găsit la un episod. Oameni buni, astăzi, din păcate, nu s-a terminat prea bine pentru noi. Pentru că suntem pe câmp, suntem cu bicicleta și... Hai să vă arăt ce s-a întâmplat. Din păcate... Da, cam așa arată mâna mea, cam așa arată bicicleta. Și i-am dat un pic de forjă și... Ce credeți? S-a rupt din nou căcatul ăsta. Și am încercat să-l pun cumva pe aici. Băieții tot îmi dau mesaje. Acum nu am decât să-i dau în față. Și să sper că... Aoleu, nu din nou! Și să sper că nu o să intre asta la spițe, să-mi rupă vreo spiță. Stai, firea mama ta. Da, băieți. Din păcate sunt în mijlocul câmpului. Nu e nici naiba pe aici și trebuie să ajung cumva acasă. Câteva minute mai târziu am ajuns și eu acasă și cam așa arată bicicleta mea, săraca. Din nou s-a rupt prostia asta de aici. Nu avem ce să facem. Da, și schimbătorul ăsta e într-un mare fel. Pun să spăl bicicleta, vă trag un mirror cu GoPro-ul la cum arată și revenim când e tot demontat și ne apucăm să o reparăm din nou, cred.